Pacienții care suferă de hipertensiune arterială prezintă un risc crescut de a dezvolta boli de inimă, infarct, comoții cerebrale sau chiar blocaj renal. Aceste persoane, de cele mai multe ori, devin dependente de medicamente pentru a putea gestiona hipertensiunea. Rămâneți cu noi și aflați mai multe despre o procedură rapidă, minim-invazivă, care elimină necesitatea unor tratamente medicamentoase pe termen lung în cazul hipertensiunii arteriale. Despre ce este vorba ne spune chiar acum dr. Rareș Nechifor, medic primar, radiologie intervențională. Mă bucur mult să vă revăd. Mulțumesc mult pentru invitație. Mi se pare foarte important subiectul pentru că știu și eu cunosc și dumneavoastră cunoașteți și mai mulți oameni care suferă de hipertensiune arterială. Este o boală tăcută, se știe. Absolut. Care sunt simptomele care o dau de gol până la urmă? În primul rând, așa cum ați spus, este o boală tăcută. Mult timp nu dă niciun simptom. Tensiunea crescută, valoarea presiunii sângelui în artere crescute, însă afectează vasele de sânge și poate să afecteze și organele, inima, rinichiul, pot să fie afectate. În momentul în care apar simptome, de acum hipertensiunea s-a instalat de ceva timp. Și atunci, sigur că controlul tensiunii arteriale devine foarte important. Din păcate, fiind o afecțiune care nu supără prea tare, foarte discretă și pentru care tratamentul în general înseamnă pastile luate toată viața, asta face ca extrem de multe persoane hipertensive să nu urmeze tratamentul sau să-l urmeze incomplet, incorect, ineficient în final. În ce proporție? 50%. Cifra este enormă. Jumătate dintre persoanele hipertensive nu au un tratament eficient sau pur și simplu nu-l urmează. Ceea ce face ca hipertensiunea arterială să devină principala cauză de mortalitate prin complicațiile, prin afecțiunile pe care le induce. Infarctul miocardic, accidentul vascular cerebral și alte afecțiuni. Deci este principalul ucigaș silențios. E ciudat că un pacient, adică 50% din cei diagnosticați cu hipertensiune nu urmează un tratament, pentru că sunt complicații importante. Sunt complicații importante și v-aș da o altă cifră ca să înțelegem de fapt cât de important este. O reducere a tensiunii arteriale cu 5 mm, deci în loc de, să spunem, de 16, dacă ar fi 15 și jumătate, reduce la jumătate riscul de accident vascular cerebral sau de infarct. Pare că o jumătate de unitate scăzută nu pare, cei 15 jumate, cei 16, nu e mult, cei 17, cei 16 și jumătate. Dar o reducere la jumătate a riscului este enorm. De aici se vede cât de important e tratamentul eficient al hipertensiunii arteriale. Însă, acest tratament medicamentos e unul ce necesită multă tatonare. Nu toate, sunt multe clase de antihipertensive, sunt multe medicamente. Combinarea lor, asocierea lor, efectul lor pozitiv de control al tensiunii arteriale, lipsa efectelor adverse, toate trebuiesc tatonate, trebuiesc văzute în ce combinație este potrivită pentru fiecare pacient în parte. Asta implică ce? Vizite repetate la medic, monitorizarea tensiunii, schimbări în tratament, lucru care descurajează. În primul rând, pacientul trebuie să ia zilnic niște medicamente, poate că nu vede un rezultat satisfăcător, îi se dă o altă rețetă, din nou trebuie să îl urmeze, vede sau nu vede un rezultat, mai uită să le ia, mai nu vrea să le ia.
Sau îl face să se simtă că deja a ajuns la categoria aceea de vârstă în care dependența de medicamentul respectiv este pe viață și Absolut. Nu se simte bine. Absolut. Indiferent de vârstă, în momentul în care trebuie să iei un tratament cronic, ați punctat perfect, este deja un stigmat emoțional, ți-e greu să accepti că depinzi de acele medicamente și că nu mai ești tânăr și sănătos, ce ai fost și că nu, ok, și îți dorești să scapi de medicamente. Deci, o schimbare a tratamentului, vizite repetate la doctor, un rezultat care se vede sau nu se vede și în plus, probabil că nici nu te supără prea tare. Când te supără, când faci puse de tensiune și te doare capul și te simți amețit și îți mai e o tensiune și zici, lasă, sunt obosit și mai stau un piculet și mi-au pastila că mi-am adus aminte că uite ce tensiune mare am făcut. Dar toate lucrurile acestea în timp se adună, vasele de sânge sunt afectate, inima, creierul ajung să sufere. La dumneavoastră, pentru această procedură despre care vom discuta, ajung pacienți care au deja simptome, sunt pe drumul spre anumite complicații? Sau procedura se realizează la pacienții mai cuminți, care depistează mai la timp problema? Teoretic, se poate aplica la toți pacienții. Și cei cuminți care își au tratamentul, dar care vor să scape de tratament, să nu ia toată viața pastile, și celor care sunt non-complianți, adică care nu și-au pastile și nu vor să le ia și nu vor să audă de medicamente, însă sunt hipertensivi și au nevoie de un tratament. Și mai există o categorie importantă, sunt acei care, cu toate că sunt ascultători și și-au cu sfințenie tratamentul, totuși pentru ei nu s-a găsit combinația potrivită care să le scadă suficient tensiunea. Sunt pacienți care, cu tot tratamentul luat, cu 3, 4, cu 5 medicamente diferite, tot rămân hipertensivi. Deci există și varianta asta că nu ți se prea găsește tratament. Exact. Și atunci aceștia sunt în cel mai mare risc, pentru că au valori tensionale mari și nu au o soluție să-și le scadă. Pentru toți acești pacienți, procedura de denervare simpatică renală poate să aducă un beneficiu, să le reducă nivelul tensiunii arteriale, printr-o intervenție ce nu este un tratament medicamentos. E o procedură ce se face o singură dată și care permite o recalibrare a felului în care creierul măsoară valoarea tensiunii arteriale și declanșează mecanismele de reglaj a tensiunii. Deci se numește denervarea arterelor renale. Denervarea simpatică renală, exact. Așa. Este o intervenție, spuneați, rapidă și... Durează o jumătate de oră, da, este rapidă, cu pacientul treaz. Este o procedură endovasculară, adică la nivelul brațului sau piciorului există doar o mică puncție arterială, o înțepătură. Pe acolo navigăm prin interiorul vaselor de sânge cu un cateter până la nivelul arterelor renale. În peretele arterelor renale există o multitudine de receptori ce au rolul să măsoare valoarea tensiunii arteriale. Noi știm, studiile de fiziologie și au demonstrat că acești receptori devin decalibrați. Felul în care măsoară la pacienții hipertensivi. La pacienții hipertensivi, informațiile transmise de la nivelul acestor receptori către creier sunt eronate. Creierul crede că tensiunea este normală sau chiar mică, când ea de fapt este mare. Și cu atât mai mult dă comenzi, tensiunea e mică, trebuie să activez mecanisme prin care să cresc tensiunea și atunci tensiunea crește și mai mult. Prin procedura noastră recalibrăm acești receptori, inactivăm o parte din ei și atunci semnalele transmite către creier devin unele mai apropiate de valorile normale. Și atunci, stați că tensiunea e mare, nu mai trebuie să o creștem, trebuie să o scădem și activăm mecanismele care scad tensiunea, nu cele care cresc tensiunea. Așa funcționează denervarea simpatică renală.
Ingenios lucrul. Procedura a fost descoperită în momentul în care s-au făcut tot mai multe intervenții de transplant renal. Transplantul renal implică secționarea arterei și venei renale și a pediculului renal, pe acolo pe unde trec și aceste terminații nervoase. Și s-a observat că la o serie de pacienți ce erau hipertensivi, după ce s-a făcut operația de transplant renal, valorile tensionale au început să scadă și nu mai erau la fel de mari. Și atunci și studiile anatomopatologice au arătat că acolo există o rețea bogată de terminații nervoase, se cheamă simpatice, pentru că în organism există două sisteme de reglaj. Unui simpatic și unui parasimpatic. Simpaticul este cel legat de tot ce înseamnă stres, luptă, apărare, nevoia de a acționa cumva. Iar parasimpaticul este cel pe liniște, pe relaxare, pe a aduce organismul într-o stare de repaus. Și atunci, în momentul în care viața noastră este permanent într-o alergătură, într-un stres, în momentul în care suntem bombardați în continuu de elemente ce organismul le resimte ca pe o agresiune într-un final, nivelul acesta de semnale simpatice, nu sunt, de fapt nu e chiar simpatic, ok, nivelul de semnale transmise către creier, semnale de stres, de fapt, înseamnă, devine unul hiperactiv, exagerat, cronic, ce nu mai e capabil să revină la nivelul de bază normal. Adică nu ne mai putem relaxa. Dar nu conștient fizic, ci autonom, involuntar. Organismul rămâne într-o stare de stres, blocat, ceea ce transmite informații, crește tensiunea, să fii pregătit, să te lupți, să te aperi. Și ajungem hipertensivi. Cu această procedură de denervare a arterelor renale, pacientul își revine și din acel moment nu mai are tensiunea crescută. Sau cum își revine? Ce se întâmplă după această procedură, după ce se încheie? Care este procesul de recuperare sau, mă rog, ce beneficii se observă? Cum spuneam, procedura durează cam o jumătate de oră. După intervenție, pacientul rămâne în spital câteva ore, 2-3 ore, după care merge acasă. Deci nici măcar peste noapte nu trebuie să rămână în spital. În zilele următoare intervenției, îl rugăm să facă o monitorizare a tensiunii, să-și urmărească valorile tensionale și va constata cum progresiv tensiunea scade. Inițial, pacientul este încurajat să-și ia tratamentul medicamentos așa cum îl lua și înainte de procedură. Și urmărim valoarea tensiunii. Pe măsură ce vedem că această tensiune scade, începem să scoatem și din medicamente. Unii pacienți pot să renunțe la unul din medicamente, alții la 2 din medicamente, alții la toate medicamentele necesare, astfel încât să intre într-o zonă de siguranță, adică o tensiune normală sau apropiată de normal. Denervarea simpatică renală nu poate să scadă tensiunea la valori normale pentru toți pacienții, dar poate să o scadă suficient cât să reducem riscul de accident vascular cerebral, de infarct miocardic, cum spuneam, în general cam cu 50%, uneori chiar mai mult decât atât. Deci, procedura aduce o reducere a tensiunii arteriale, dar mai ales o reducere enormă a riscului de complicații. Ceea ce este extraordinar. Este cineva căruia nu îi se recomandă, nu este recomandată sau contraindicată? Este contraindicată această procedură? Da, poate să fie. În primul rând, am vorbit despre hipertensiunea arterială numită primară.
Mai mult de 90% dintre pacienți au hipertensiune primară, dar există și până în 10% din cazuri de hipertensiune secundară, ce are alte mecanisme de producere. De exemplu, poate să fie o stenoză, o îngustare a arterei renale, o afectare a funcționării rinichiului, o tulburare hormonală care să conducă la hipertensiune. Aceste cazuri nu se tratează prin denervare renală, sunt alte tratamente necesare. Ok, dar în 90% din cazuri, da, avem indicații. Uneori sunt pacienți care au alergii importante, severe la substanța de contrast. În astfel de cazuri, procedura nu o putem face sau nu o putem face folosind substanțe de contrast, ci folosind dioxid de carbon. Există o alternativă, mai puțin cunoscută, dar accesibilă, prin care și pacienții cu alergie la iod sau mai sunt și cei cu suferință renală, ok, la care nu vrem să folosim substanțe de contrast pentru că rinichiul deja suferă, iar substanța de contrast se elimină renal și am pune rinichiul la un efort suplimentar de a filtra și elimina această substanță. Deci, stenozele de arteră renală, displaziile de arteră, alte cauze decât hipertensiunea primară, acestea sunt elemente care nu sunt indicate pentru. Ne întreabă cineva dacă are importanță, dacă poate face o astfel de procedură o persoană cu diabet. În principiu, da, poate să facă, însă aici se fac o serie de analize și de măsurători să vedem, pentru că diabetul poate să afecteze funcția rinichiului și hipertensiunea să fie consecutivă unei filtrări ineficiente a rinichiului dată de diabet. Și dacă filtrarea glomerulară nu mai are anumite valori, atunci denervarea renală nu o să ajute prea mult. Da? Deci, pentru pacienții diabetici facem o serie de analize de sânge, ok? Și atunci putem să dăm un răspuns. Suntem la finalul interviului deja. A trecut timpul foarte repede. Și aș vrea să punctați câteva elemente pe care poate nu le-am surprins printr-o întrebare și sunt informații importante pe care persoanele care acum au aflat despre această procedură și sunt hipertensive trebuie neapărat să le știe. Mulțumesc! Ok. Procedura de denervare renală poate să ajute mult și poate să ajute exact anumite grupe de pacienți care se văd că n-au speranță, nu reușesc să-și controleze tensiunea sau sunt total nedisciplinați și își ignoră total afecțiunea. Totuși, nu vreau să creăm nici speranțe false. Există anumite limite ale procedurii și ca indicație, sigur, și ca rezultate. Există și anumite costuri asociate procedurii, din păcate, fiind o procedură nu mai e atât de nouă, dar totuși este considerată o procedură ce schimbă cardiologia și radiologia intervențională, ce schimbă și încă e scumpă, încă tot echipamentul și materialele necesare sunt destul de scumpe. Procedura este accesibilă în România, se poate face cu rezultate bune, e bine să știm că există, dar totodată e bine să fim atenți la cât ne stresăm, ce mâncăm, cum ne odihnim, cum ne relaxăm, să încercăm să eliminăm toate elementele ce fac ca tensiunea arterială să crească. Dacă e să luăm niște pastiluțe, să le luăm cu atenție și să urmărim efectul lor, astfel încât să rămânem cât mai sănătoși. Întrebarea mea este cumva la final de clarificare. Această procedură, spuneați că scade riscul complicațiilor. Da. AVC și toate celelalte pe care le-ați enumerat și despre care se știe, da, însă sunt ignorate. Aproape 50% spuneați că ignoră toate complicațiile care pot apărea pentru că nu și-au medicamentele. Însă medicamentele fac același lucru dacă sunt luate corect?
Există mai multe grupe de pacienți. La unii pacienți, medicamentele pot să fie suficiente cât să-i aducă într-o zonă de siguranță. Da. Și atunci condiția este, medicamentele sunt eficiente, luați-le. Nu le țineți în sertar că nu o să-și facă efectul, nu ajută. Ok. Dar sunt și pacienți cu toate medicamentele luate, la care rezultatele nu sunt grozave. Ce înseamnă că rezultatele nu sunt grozave? Pentru că și aici e un aspect. Cum monitorizăm, cum urmărim valorile tensiunii? Cât de des mergem la medic sau dacă avem acasă un tensiometru și dacă îl folosim și dacă măsurăm. Adică dacă măsurăm o dată pe lună tensiunea și mi se pare că e bine și luna următoare parcă a fost un pic mai mare și după aia peste o lună iar mai măsurăm, e prea rar, e prea puțin. În interval de o lună tensiunea poate să fie și sus și jos și poate să oscileze destul de mult. Oscilează și într-o singură zi. Într-o singură zi, evident, exact. Și atunci un hipertensiv trebuie să-și măsoare poate zilnic, să aibă acasă un tensiometru să și-l măsoare, să meargă periodic la cardiolog și acolo se poate face, să pune un holter de tensiune, un aparat care măsoară pe un interval de 24 de ore. Tehnologia modernă vine și sunt device-uri care permit măsurarea tensiunii arteriale continuu și într-un mod comod. Fie că porți un ceas, fie că porți un inel, acela va măsura, fără să-ți dai seama aproape, da, valoarea tensiunii și înregistrează și acele informații noi le vom avea disponibile, pacientul ni le va putea pune la dispoziție și vom putea face o monitorizare mai bună a tensiunii. Lucrurile astea se vor întâmpla foarte repede. Deja ceea ce spuneți este minunat pentru o țară în care hipertensiunea este în floare și pentru niște pacienți care nu sunt așa de prieteni cu tratamentul medicamentos. Asta este o veste extraordinară și mă bucur foarte mult că ați venit să ne povestiți mai pe larg ce faceți pentru acești pacienți hipertensivi din România. Vă mulțumesc foarte mult și vă mai aștept și cu alte subiecte întotdeauna impresionante din sfera dumneavoastră de activitate. Mulțumesc mult și vă felicit și pentru acest subiect, pentru că este extrem de important. Mulțumesc! Faceți un lucru foarte, foarte, foarte bun, educând oamenii. Mulțumesc foarte mult, domnule doctor. Cu noi a fost dr. Areș Nechifor, medic primar specializat în proceduri de radiologie intervențională.